Bine ați venit la al doilea buletin de știri al proiectului Reabilitare și Construire Drum de Legătură Pocai-Roșiori cu numărul HURO 0802103. Acesta are în vedere construcția unui nou drum transfrontalier în județul Bihor care să lege în mod direct comuna Roșiori din România de Pocai-Nagyeșeg, Ungaria. Vă informăm că la data de 22 noiembrie 2011 a fost depusă cererea pentru cofinanțare de către Ministerul Dezvoltării Regionale și Turismului, iar la data de 8 septembrie 2011 a fost semnat contractul pentru achiziția de servicii de proiectare tehnică pentru infrastructura de transport, stabilire și enumerare a cantităților necesare în construcții, servicii de asistență tehnică, lucrări de construcții de drumuri de către SC Drumuri Bihor S.A., lider asociere, în asociere cu SC Term SRL. Obiectivul general al proiectului este îmbunătățirea infrastructurii de transport în scopul de a facilita accesul la zona de țintă și de a permite o circulație mai bună a persoanelor și a mărfurilor peste frontieră. Acest proiect este implementat prin Programul de Cooperare Transfrontalieră Ungaria-România 2007-2013 www.huro-cbc.eu și este finanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European de Dezvoltare Regională, completat de cofinanțarea națională a celor două state membre participante în program, România și Ungaria. Programul de Cooperare Transfrontalieră Ungaria-România 2007-2013 a fost creat în scopul întăririi coeziunii sociale și economice în zona de frontieră româno-maghiară și a fost deschis la data de 21 decembrie 2007. Știați că logo-ul Programul de Cooperare Transfrontalieră Ungaria-România 2007-2013 simbolizează conexiunea, cooperarea dintre țările participante Ungaria și România. Forma este compusă din primele litere ale numelor țărilor în limbile lor originale, Magyarország și România. Culorile logo-ului provin din culorile naționale ale țărilor. Deși sigla pare jucăușă datorită culorilor sale de bază și a formei, aceasta este însă o formă puternică ce poate fi asociată inconfundabil cu programul, precum și partenerii de cooperare. Pentru mai multe detalii, vizitați site-ul www.roșiori-pocai-road.eu. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod obligatoriu poziția oficială a Uniunii Europene.